Poftim. A venit Dick. A venit Dick, da. Uite-l pe Dick. Auzi, du la fiecare și întreabă cine e asta, să zici. Cine e acolo, mami? Uite-te. Cine? Nu, cine e acolo? Sira. Siru. Și acolo cine e, mama? Uite, cine e acolo? Get ready Și acolo cine e? Rosemary. Apă, Iron Man. Cine e aici? Ia arată pe fată, aici, dar, arată, să... Și acolo cine e, mama? Ha? Cine? Amy. Bravo. Bravo. Și nu știu. Ce? One. Happy birthday to you. Sunt la tine, Happy birthday to you. Happy birthday to Sian. Happy birthday to you. Bravo, Loren. Uite la daddy-ul. Bravo. Hai,